So what is it, who or what is it all about? Deci, la urma urmei, viața despre cine este vorba? I just told you. Doar ce v-am spus mai înainte. It's about Jesus. Este vorba despre Isus. Right? It's about him. Este vorba despre el. And you know, and if you can get this into your head and make it really stick and live your life based on that, your life's going to be much better. Și dacă iei acest adevăr și faci tot posibilul să ți-l impregnezi practic în mintea ta și să te gândești la el, să trăiești conform acestui adevăr, viața ta va fi mult mai bună. And guess what? Jesus even said it's all about him. Și știi ce? Chiar Iisus a spus că totul este despre el. Let's look at John 5:39. Dacă privim în Ioan capitolul 5, versetul 39. He's telling the Pharisees, you search the scriptures because you think they give you eternal life, but the scriptures point you to me. El vorbea acolo fariseilor și cărturarilor și spunea, voi cercetați scripturile, deoarece credeți că în ele aveți viață veșnică. Dar tocmai acestea, scripturile, sunt cele care depun mărturie despre mine. You know, the Pharisees, they knew the law, the word, very well. Deci fariseii, cărturarii, ei cunoșteau legea, cuvântul lui Dumnezeu foarte bine. But they thought if they just obeyed it the way they thought they should, that there was magically somehow that would make them right with God. Dar dacă ei credeau că dacă ei vor respecta legile așa cum cred că e mai bine, practic lucrurile acestea îi vor îndreptăți pe ei înaintea lui Dumnezeu. But they didn't get it. It was pointing always to Jesus. Dar știi ce? Ei n-au înțeles lucrul acesta, că toate scripturile, tot ceea ce ei cunoșteau foarte bine, ele mereu îi îndreptau pe ei spre Isus. Now let's look at Luke 24 verses 25 through 27. Să privim, de exemplu, la Luca capitolul 24, versetele 25 la 27. Now this is after his resurrection. He's walking on the road to Emmaus with those guys who don't know who he is. Pasajul acesta este acolo unde după învierea sa Isus mergea pe drumul Damascului și and you know they were just basically, oh man, Jesus died. Oh, it's terrible. What's going to happen? Întâlnește doi ucenici ai lui care gândeau și ziceau, oh, ce s-a întâmplat? E teribil, e groaznic ce s-a întâmplat cu Isus. And then Jesus said to them, "You foolish people, you find it so hard to believe all that the prophets wrote in the scriptures? Wasn't it clearly predicted that the Messiah would have to suffer all these things before entering his glory? Then Jesus took them through the writings of Moses and all the prophets, explaining from all the scriptures the things concerning himself." El a spus acestor ucenici, o, cât de nesăbuiți și de încerți la inimă sunteți când este vorba să credeți tot ce au spus profeții. Nu trebuia oare Hristosul să sufere aceste lucruri și să intre în slava lui? Și începând de la Moise și la toți profeții, le-a explicat ce era scris cu privire la el în toate scripturile. I would have loved to been at that Bible study. Mi-ar fi plăcut să fiu parte de acest studiu al Domnului. Right. So here's the way I kind of figured look at it from what we just looked at, those verses. Și iată ce înțelegem din aceste versete. We start with the Bible. Înțelegem că începem cu Biblia. And the Bible helps us to understand the gospel. Iar Biblia, ea nu face altceva decât să ne ajute să înțelegem Evanghelia. And the gospel helps us to understand Jesus. Iar Evanghelia, înțelegându-o, ne ajute să înțelegem de fapt pe Iisus. So it's kind of like a funnel. Everything starts with the Bible, but it goes to the end, to Jesus. Pur și simplu, toate lucrurile care încep de la Biblie ne conduc practic la Isus. So when you're reading and studying the Bible, the easiest thing, you know, to say to yourself is, what does this teach me about Jesus? Astfel, tu când citești din Biblie și când o studiezi, tu te spui mereu întrebarea, ce mă învață ceea ce citesc eu despre Isus? What does it show me about the gospel? Ce mi arată ceea ce învăț și studiez eu despre Evanghelie? Because everything points to Jesus. Pentru că toate lucrurile de acolo mă îndrept spre Isus. And that's what you talked about in the last workshop. So. Și despre lucrul ăsta, dacă vă auți aminte, cei care au participat, am învățat și am vorbit despre despre ce este Biblia, practic, la ultimul seminar al nostru din cadrul echipat pentru slujire. So let's look at a few more verses that tell us about Jesus. Haideți să privim împreună la câteva versete, câteva alte versete care ne arată cum este vorba despre Isus. Hebrews chapter 1 verses 2 and 3. De exemplu, Evrei capitolul 1 versetele 2 și 3. But in these last days he has spoken to us by a son, whom he appointed heir of all things and through whom he made the universe. The son is the radiance of God's glory and the exact representation of his being, sustaining all things by his powerful word. Spune, însă în aceste zile de pe urmă, el ne-a vorbit prin Fiul pe care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor și prin care a făcut veacurile. El este oglindirea slavei, reprezentarea exactă a naturii lui. El susține lucrurile prin cuvântul său puternic. Did you read all?
Okay. După ce a lezat curăția de păcate, s-a așezat la dreapta Măreției în înălțimi. Right. So we see a few things here about Jesus. Câteva lucruri observăm aici despre Isus. He's going to own everything. El spune că el practic va moșteni toate lucrurile. He made the universe. El aparține, deci lui aparține toate lucrurile. El a creat universul. And he holds it together. He sustains it. Și el este acela care ține universul împreună. Îl susține. You know, scientists really don't understand why atoms stay together. Oamenii de știință încă nu înțeleg total de ce atomii stau împreună. Formează, but here it tells us it's Jesus' very words that hold it together. Însă în aceste versete observăm că cuvintele, cuvântul lui Isus, practic ceea ce el spune, ține toate lucrurile împreună. And now let's look at Matthew 25. Să privim de exemplu Matei 25. And it's 31 through 33 and then verse 46 as well. Și privind la versetele 31 la 33 și apoi versetul 46 de acolo. Right. But when the Son of Man comes in his glory and all the angels with him, then he will sit upon his glorious throne. All the nations will be gathered in his presence, and he will separate the people as a shepherd separates the sheep from the goats. He will place the sheep at his right hand and the goats at his left. And they will go away into eternal punishment, but the righteous will go into eternal life. Când Fiul omului va veni în slava sa, împreună cu toți îngerii, atunci el va se va așeza pe tronul slavei sale și toate neamurile vor fi adunate înaintea lui. El îi va despărți pe unii de alții așa cum desparte păstorul oile de capre și va pune oile să stea la dreapta lui, iar caprele la stânga, și aceștia vor merge în pedeapsa veșnică, iar cei drepți vor merge în viața veșnică. So not only is he going to own everything and created everything and sustains all things. Nu numai că el va moșteni toate lucrurile, el care a creat toate lucrurile și ține toate lucrurile împreună. He's going to be the judge of everyone. Aici o vedem că el va fi judecătorul tuturor. Right. Let's look at Philippians 2:9-11. Să privim și la Filipeni capitolul 2, versetele 9 la 11. Therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and of those on earth and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. De aceea și Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și i-a dăruit numele care este mai presus de orice nume, pentru ca în numele lui Iisus să se plece orice genunchi din cer, de pe pământ și de pe sub pământ, și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. All right. So what do we see here? Ce vedem aici? Not only see the creator, vedem numai că vedem că el este creatorul, the inheritor of everything, el care va moșteni toate lucrurile, you know, the judge, judecătorul, he's the king. Dar observăm aici că el este împăratul. All right. So let's just I want to go over those again. Vreau să trecem din nou peste aceste lucruri. All right. He created the universe. Și anume, Iisus a creat universul. Right? He sustains all things. El ține, susține toate lucrurile. And three, Jesus will inherit all things. În al treilea rând, Iisus va moșteni toate lucrurile. Jesus will judge everyone. Apoi, Iisus va judeca pe toți oamenii. And Jesus will be king over all. Și în ultimul rând, Iisus va fi rege peste toate. And these are just a few of the things, okay? Și vreau să înțelegem că acestea sunt doar câteva din lucrurile. He's Redeemer, Savior, pe care Iisus practic le reprezintă. El este răscumpărătorul, salvatorul. He's our brother. El este fratele nostru. So there's many, many other things. Și deci vreau să înțelegem că există mult mai multe alte lucruri. But you see, there's a common theme here. It's about Jesus, right? Dar ceea ce observăm în toate acestea, tema principală și comuna tuturor acestor lucruri practic este că he's one. It's all about Jesus. Că totul este despre Isus. It's not about us. Nu e despre noi. We fit into his story. Noi trebuie să ne potrivim în istoria lui. All right, I want everybody to say, este despre Isus. Hai să spunem cu toții. Este despre Isus. Mai tare. Este despre Isus. Like I said, if you keep that one truth in your head and in your heart and live that based on that, it's going to make a heck of a lot of difference in your life. Așa cum am spus înainte, dacă păstrezi acest adevăr în mintea și în inima ta și vei trăi conform lui, el va face o diferență uriașă în viața ta. So here's the big picture. Iată deci imaginea de ansamblu. All right? It starts with Jesus. Începe cu Isus, el este acolo sus. But there's the gospel, the church and the mission. Dar apoi din el reiese evanghelia, biserica și misiunea. All right, Jesus came down to make the gospel possible. Vedeți, Iisus a venit la noi pe pământ ca să ne aducă evanghelia. And it's through the gospel that we come to Jesus. Și prin evanghelia aceasta noi venim la Iisus.
And Jesus is the one who initiated the church. Isus este de asemenea cel care a inițiat, care a început biserica. And he's the one who heads it now. He controls it and tells it what to do. El este cel care o conduce, el este capul ei care o controlează, o conduce. And what do? We look to Jesus in, as the church for him to tell us what to do. Și ce facem noi? Noi privim la Isus și căutăm la el ca să ne spună ce să facem și cum să trăim. And then Jesus has a mission. Iar apoi Isus are o misiune. He sends us to go on this mission. El ne trimite ca să mergem în misiunea aceasta. And he equips us with what we need in order to do the mission. El ne echipează ca să cu ce lucrurile care avem nevoie ca să împlinim această misiune. So, and what do? We look to him for ce facem noi? For our noi privim la el pentru toate aceste lucruri. But here's one thing to remember about Jesus. Dar iată un lucru care trebuie să ne amintim cu privire la Isus. Whenever you see Jesus, you see the Father and the Holy Spirit too. Ori de câte ori privești la Isus, de asemenea îl vezi pe Tatăl și pe Duhul Sfânt. This is the Trinity, the symbol for the Trinity. Acesta este unul din simbolurile Trinității. There's never a point where they're separated. They're always involved with each other. Ele niciodată nu sunt separate, întotdeauna ele în lucrarea fiecare din persoanele Trinității, ele sunt legate. So, let's look at the gospel to see how all three are involved in the gospel. Haideți să vedem în Evanghelie cum toate aceste trei persoane ale Trinității sunt implicate. So, number one, the Father established the eternal plan of salvation and sent his Son. În primul rând, Tatăl a stabilit planul veșnic de mântuire și l-a trimis pe Fiul Său. And two, Jesus fulfilled the plan and accomplished redemption for man. În al doilea rând, Isus a dus planul acesta la îndeplinire și l-a înfăptuit, practic a înfăptuit răscumpărarea omului. And third, the Spirit applies the benefits of Christ's atonement to believers. Și în al treilea rând, Duhul Sfânt atribuie credincioșilor beneficiile ispășirii, lucrările de ispășire a lui Isus pe cruce. We receive him as a down payment. He's inside us now. Deci practic Duhul Sfânt este ca o arvună. Deci o plată plătită, deci o arvună, un acum plătită înainte care este în noi până la răscumpărarea finală. Right, back to the big picture. Din nou, privim la imaginea de ansamblu. So for us it starts with the gospel. Pentru noi trebuie să înțelegem că începe cu Evanghelia. When we receive Jesus, when we repent and we receive Jesus, când noi ne pocăim și primim pe Iisus, we become part of his family, which is called the church here on the earth. Noi devenim parte din familia lui Dumnezeu, care ia pe acest pământ se numește biserica. And the church is supposed to be on his mission in the world. Iar biserica sa trebuie mereu să se afle în misiunea sa, misiunea lui pe pământ. You know, this is very simple. E foarte simplu. But how come it gets so confusing and people get so messed up? Dar cum de oamenii sunt așa de confuzi, așa de zăpăciți practic cu privire la aceste lucruri? Because they forget it's about Jesus. Vă spun eu, pentru că ei uită că este vorba despre Isus.